Salutare, salutare traderi, bine ați venit la un nou video marca Bibra de SFX Partners. Aici Horatiu, fan de trader și trader for you. Astăzi, în atenția mea pe ordinea de zi este activul financiar din categoria cripto, nimeni altul decât Bitcoin. Așadar, să vedem perspectivele acțiunii prețului și eventualele oportunități de tranzacționare. Analiza tehnică pe care personal o folosesc are la bază principiile metodologiei Wyckoff. Voi face o scurtă introducere a metodologiei Wyckoff, un scurt sumar cu principiile fundamentale care stau la baza acestei metodologii. Iată, potrivit lui Wyckoff, piața poate fi înțeleasă și anticipată prin analiza detaliată a cererii și a ofertei, care poate fi constatată din studiul acțiunii prețului, volumului și timpului. În figura de mai jos este prezentată o schemă Wyckoff idealizată a modului în care s-a conceptualizat pregătirea și execuția marilor interese pentru piețele bull and bear. Timpul pentru introducerea comenzilor lungi este spre sfârșitul pregătirii pentru o majorare a prețului sau o piață bull. Acumulare de linii mari de acțiuni, în timp ce timpul pentru inițierea pozițiilor scurte este la sfârșitul pregătirii pentru reducerea prețului. Iată această schemă. Avem o manifestare a acțiunii prețului care se definește prin structurarea a trei elemente cheie. E vorba despre o tendință de depreciere, consolidare, tendință de apreciere, consolidare și tendință de depreciere. Mai departe vreau să fac o scurtă introducere a celor trei principii fundamentale care stau la baza acestei metodologii. Prima lege este legea cererii și a ofertei. Aici analiștii studiază relația dintre cerere și ofertă, având ca punct de reper prețul și volumul pe o anumită perioadă, așa cum este reprezentat pe grafic. Legea cererii și a ofertei este de cea mai mare importanță în cazul în care cererea de a cumpăra un instrument, pereche valutare, acțiuni, mărfuri, chiar și cripto, este mai mare decât oferta disponibilă. Singurul mod în care cererea poate fi satisfăcută este ca prețul să crească la un nivel care atrage suficientă ofertă care să egaleze cererea. Atunci când este atins acest punct, prețul nu mai avansează. Dacă oferta de vânzare este mai mare decât cererea de a cumpăra, singurul mod în care oferta va fi absorbită este ca prețul să scadă la un punct care atrage suficientă cerere pentru a absorbi toată cantitatea. Când se întâmplă acest lucru, prețul nu mai scade. Următorul principiu este legea cauzei și a efectului. Pentru a avea un efect trebuie să existe mai întâi o cauză și acel efect va fi proporțional cu cauza. Această lege poate fi reflectată în forța de acumulare sau de distribuție a unui interval de tranzacționare, care lucrează în sine ca o mișcare ulterioară în afara acelui trading range. Legea cauzei și a efectului practic ne spune că nu putem obține ceva din nimic. Când piața intră într-o perioadă în care cererea depășește oferta sau există un exces de ofertă față de cerere, acest lucru nu este întâmplător. Fiecare dintre aceste momente vine după o perioadă de pregătire și consecințele acelei pregătiri au un efect direct și inseparabil asupra rezultatului final. Dacă nu există nicio pregătire, nu va fi nicio mișcare. A treia lege și principiu este legea efortului și rezultatului. Divergențele și dizarmonia între volum și preț indică adesea o schimbare de trend. Piața încearcă în continuu să meargă într-o direcție. Aceste încercări pot fi foarte scurte sau lungi ca durată și reprezintă un efort general exprimat în termen de volum. În cazul în care prețul răspunde la efort, cel mai probabil va avea loc o mișcare importantă a acestuia. De reținut, în cazul în care efortul și rezultatul sunt contrare, este probabil să aibă loc o schimbare importantă în direcția prețului. Pe piețele financiare, efortul este reprezentat de volum, în timp ce rezultatul este reprezentat de preț. Ca o scurtă formulă, volum egal efort, preț egal rezultat. Aceasta înseamnă că acțiunea prețului trebuie să reflecte acțiunea volumului. Fără un efort nu ar fi putut funcționa. Scopul este de a evolua dominația cumpărătorilor sau a vânzătorilor prin convergență și divergență între preț și volum.
Iată, am făcut o scurtă introducere să ne familiarizăm cu acest concept și metodologie și cu cele trei principii fundamentale care constituie fundamentul acestei metodologii. Astăzi suntem în data de 20/3/2022. Prețul la care se tranzacționează activul nostru este în jurul cotei $41.703. Primul pas pe care îl vom face este să stabilim contextul și structura acțiunii prețului. Vom merge pe time frame-ul weekly pentru a stabili printr-o privire de ansamblu contextul și structurile pe care le-a manifestat acțiunea prețului pe activul nostru. Undeva din data de 8 mai 2017 observăm că am avut o tendință de apreciere, apoi o tendință de depreciere, consolidare, o tendință de depreciere, din nou consolidare, tendință de apreciere, consolidare și ulterior o tendință de apreciere cu încheierea într-o tendință de consolidare. Aici vom analiza și ne vom focusa pe această structură din prezent, structură de consolidare, și vom merge pe time frame-ul daily pentru a analiza această structură care este formată și prin care se manifestă în momentul de față activul nostru Bitcoin. Din perspectiva time frame-ul daily, acțiunea prețului definește o structură de consolidare și echilibru între cerere și ofertă. Structura de consolidare are limita superioară supply zone în jurul cotei de $65.154, iar limita inferioară demand zone în jurul cotei $28.739, iar zona mediană a secvenței de consolidare este în jurul cotei $43.343. Mai departe avem următoarele elemente cheie conform cu metodologia Wyckoff care alcătuiește structura de consolidare, raportul între cerere și ofertă și acțiunea prețului. Primul element cheie este aprovizionarea preliminară, care este în confluență cu cota $43.343. Voi defini această zonă, deci vorbim de această zonă, acesta este punctul preliminar de aprovizionare, în confluență cu cota $43.343. Iar aici este prima încercare de a opri intenția de urcare a trendului inițial ascendent. Vorbim de acest trend încadrat de mine cu un canal de trend ascendent. Iar al doilea element cheie este punctul climatic de cumpărare. Aici avem acțiunea maximă care oprește trendul ascendent în confluență cu cota $65.154. Vorbim de zona aceasta. Al treilea element cheie este reacția automată, care este o mișcare de depreciere care a stabilit intervalul scăzut în confluență cu cota $28.739.
și zonă confirmată de control a cumpărătorilor. Al patrulea element cheie este testarea nivelului până la acțiunea culminantă definită de cumpărarea climatică în confluență cu cota 53.212 dolari. Vorbim de această zonă și completarea și finalizarea fazei A cu trecere în faza B. Toate aceste elemente cheie stabilesc schimbarea caracterului acțiunii prețului și raportul între cerere și ofertă, care pun bazele secvenței de consolidare și echilibru între cerere și ofertă cu oprirea tendinței de apreciere. În continuare, avem ruperea temporară, deci avem această zonă cu ruperea temporară a zonei superioare în confluență cu cota 65.154 de dolari. Observăm aici că cumpărătorii exercită un efort, dar fără rezultat, iar acțiunea prețului reintră în intervalul de consolidare, unde vânzătorii preiau controlul, împingând prețul până în jurul cotei 33.184 de dolari. Ce observăm aici? După atingerea cotei 33.184 de dolari, acțiunea prețului stabilește, după o tendință cu maxime și minime de descreștere, o structură de consolidare intermediară. De asemenea, aici vom analiza elementele cheie care alcătuiesc schimbarea caracterului acțiunii prețului și raportul între cerere și ofertă. Structura intermediară de consolidare are limita superioară supply zone în confluență cu cota 44.472 de dolari și limita inferioară de demand zone în confluență cu cota 33.184 de dolari. De asemenea, în continuare vom stabili elementele cheie care alcătuiesc structura intermediară de consolidare. Primul element cheie este suportul preliminar, este prima încercare de a opri mișcarea în jos în confluență cu cota 40.932 de dolari. Vorbim de acest moment, de acest punct. Al doilea element cheie este vânzarea climatică. Aici este acțiunea maximă care oprește coborârea tendinței de depreciere în confluență cu cota 33.184 de dolari. Vorbim de această zonă și în confluență cu cota 33.184 de dolari. Al treilea element cheie este reacția optimistă, o mișcare ascendentă care stabilește intervalul de tranzacționare ridicat, în confluență cu cota 44.472 de dolari. Vorbim de această reacție optimistă cu revenirea în zona superioară a secvenței de consolidare intermediară în confluență cu cota 44.472 de dolari. Iar al patrulea element cheie este testarea nivelului de aprovizionare în relație până la acțiunea culminantă de vânzare. Vorbim de acest moment unde vedem că prețul revine și ajunge în jurul cotei 33.184 de dolari definită de punctul climatic de vânzare. Acest punct este în confluență cu cota 34.472 de dolari. Toate aceste elemente cheie stabilesc schimbarea caracterului acțiunii prețului și raportul dintre cerere și ofertă, care pun bazele secvenței de consolidare intermediare și echilibrul între cerere și ofertă cu oprirea tendinței de depreciere. Odată ce am determinat contextul și structura cu acțiunea prețului, trecem la următoarea etapă, determinarea oportunităților de tranzacționare. Aici avem două scenarii, scenariul de tip buy și scenariul de tip sell, dat fiind structura de tip consolidare. Vom lua primul scenariu de tip buy. Pentru un scenariu de tip buy vreau să văd că acțiunea prețului revine în zona inferioară
în confluență cu cota 33.184 de dolari, să văd o reacție din partea cumpărătorilor și un tipar rally base rally cu target pe zona superioară a structurii de consolidare în confluență cu cota 44.472 de dolari. Zona de control a vânzătorilor. Un alt scenariu de tip buy, vreau să văd acțiunea prețului deasupra zonei superioare, care este în confluență cu cota 44.472 de dolari. Aici să văd un efort susținut din partea cumpărătorilor, iar prețul să rămână peste cota 44.472 de dolari. Și formarea tiparului Rally Base Rally cu target la cota 65.154 de dolari, în confluență cu zona inițială de control a vânzătorilor definită de structura mai mare de consolidare de care am vorbit inițial. Iată, acestea sunt cele două scenarii de tip buy, iar pentru scenariul de tip sell vreau să văd acțiunea prețului că trece sub cota 33.184 de dolari și cota 28.739 de dolari cu un efort susținut din partea vânzătorilor, iar prețul să rămână sub cota 28.739 de dolari cu formarea tiparului de tip drop base drop cu targetare în jurul cotei 21.000 de dolari. Acest scenariu aș vrea să-l văd că se formează cam în următorul fel. Pentru targetare în jurul cotei 21.000 de dolari. Iată, am ajuns la finalul acestui video. Mă bucur dacă ați fost alături de mine, iar dacă v-a plăcut, vă invit să dați un like, share și subscribe la canalul nostru de YouTube BibradesFX pentru a împărtăși informații de valoare, zic eu. Până data viitoare, vă doresc spor la bani!